Bună ziua! Știați că stresul cauzează cea mai mare parte a afecțiunilor care afectează organismul, aproximativ 80%? În plus, stresul este responsabil pentru agravarea anumitor stări, precum alergiile, astmul, migrenele, sindromul colonului iritabil, eczemele, psoriazisul. De asemenea, el contribuie la mărirea presiunii arteriale, fapt ce poate duce la apariția afecțiunilor cardiovasculare. Sentimentul de tristețe care apare în urma stresului se manifestă prin apariția depresiei, anxietății, atacurilor de panică. Mai mult, stresul te poate transforma într-o persoană greu de suportat din cauza irascibilității și ostilității. Randamentul de la locul de muncă este de asemenea afectat. Devii uituc, letargic și nu te poți concentra asupra problemelor. De aceea, este important să iei chiar de acum măsuri împotriva stresului pentru a putea evita aceste efecte neplăcute. Sunt Flavia Păunescu și azi vreau să vă prezint un produs deosebit pe bază de extract concentrat de Rhodiola rosea, o plantă originală din munții Siberiei. Cercetătorii chinezi au remarcat proprietățile uimitoare ale misterioasei plante, utilizând rădăcinile ei în combaterea stresului, prevenirea infarctului miocardic, ameliorarea circulației sanguine. Se consideră că această plantă prelungește viața celui care o consumă, întărindu-l fizic și mai ales psihic. Haideți să vedem care sunt beneficiile pe care le oferă acest produs excepțional oferit de firma Calivita. Reduce influențele nocive ale stresului asupra inimii, asigură o irigare locală optimă și ajută astfel la prevenirea infarctului miocardic. Tratează aritmia cardiacă, are efecte antitumorale, îmbunătățește memoria, precum și starea psihică. Previne infecțiile, îmbunătățește apetitul sexual și funcția de reproducere, stimulează intelectul, generează o stare generală de bine și de echilibru în corp, stimulează sistemul imunitar, ajutând la prevenirea unui număr mare de boli și afecțiuni, între care și bolile sezoniere, gripe, răceli, etc. Are efect antioxidant, prevenind îmbătrânirea prematură și degenerarea celulelor corpului. Tratează depresiile, reglează glicemia, fiind recomandat în cazul persoanelor cu diabet. Asigură echilibru energetic și starea de prospețime spirituală. Ajută în combaterea insomnilor prin relaxarea sistemului nervos. Administrarea acestui preparat natural este recomandată tuturor persoanelor care doresc să ducă o viață sănătoasă, energică și echilibrată. Este un produs 100% natural și nu are niciun efect secundar. O singură capsulă de rhodiolin conține extract concentrat de Rhodiola rosea, echivalent a 500 de mg pulbere. Un flacon de rhodiolin are 120 de capsule și costă 118 lei. Termenul de garanție este inscripționat pe flacon. Comandați chiar acum acest produs excepțional la cel mai mic preț de distribuție. Accesați site-ul terapii-naturiste.com sau dați un telefon la numărul 0727 35 97 97. Comunicați-ne adresa unde doriți să fie livrat în orice localitate din România, urmând apoi să primiți coletul în 2-3 zile și să-l plătiți la ridicarea lui. Vă mulțumesc și vă doresc multă sănătate și o zi excelentă!